baraj, oare cine are curaj să mă pună la cercare, că scufund ca pe vapoare? Întrebare de baraj, oare cine are curaj să mă pună la încercare, că scufund ca pe vapoare? Dacă vrei să fie bine, atunci scapă-mă de tine. Dar dacă te joci cu focul, am să-ți fac electroșocul. Dacă vrei să-ți fie bine, atunci scapă-mă de tine. Dar dacă te joci cu focul, am să-ți fac electroșocul. Pământ din prima care te călăntrești firma. Dacă m-ai călcat pe mine, la spital poți să-ți rezervi, te pun la pământ din prima care te călăntrești firma. Dacă vrei să fie bine, atunci scapă-mă de tine. Dar dacă te joci cu focul, am să-ți fac electroșocul. Dacă vrei să-ți fie bine, atunci scapă-mă de tine. Dar dacă te joci cu focul, am să-ți fac electroșocul. Scufund ca pe vapoare. Dacă vrei să fie bine, atunci scapă-mă de tine. Dar dacă te joci cu focul, am să-ți fac electroșocul. Dacă vrei să-ți fie bine, atunci scapă-mă de tine. Dar dacă te joci cu focul, am să-ți fac electroșocul. Electroșocul. Dacă vrei să-ți fie bine, atunci scapă-mă de tine. Dar dacă te joci cu